Salutare, salutare! Fac și eu acest clip în legătură cu ultimele accidente care s-au întâmplat, în care a fost implicate această marcă de mașină, care este doar o marcă și în același timp în calitate de posesor al unui BMW. Băi, oameni buni, nu mai plecați la drum, în primul rând, dacă nu aveți mașina echipată corespunzător. Uitați, se poate vedea foarte bine. Cauciucuri noi, iarnă. Astea le folosim anul ăsta și la anul altele. Să fie clar. Nu vă mai luați mașini pe care nu le puteți stăpâni. Țineți cont, viteza ucide. Mașina trebuie condusă, nu să te conducă ea. Foarte important acest lucru. Vă mai mirați pe urmă că rămâneți înzăpeziți. Păi rămâneți, mă. Uitați-le. Dacă mă uit la astea, voi nu le aveți. Și încă un lucru. Pentru înzăpeziți ăștia, vedeți că există butonul ăsta. Ia uitați-l. Care pur și simplu dezactivează controlul tracțiunii pentru a da voie roților să se învârtă corespunzător. Deci, așadar, dragii mei, nu uitați un lucru. Cu toții suntem șoferi, unii mai mult, alții mai puțini. Dar suntem șoferi, nu piloți. Mașina asta te duce unde îi spui tu să te ducă. Pentru că în momentul în care decizi să apeși accelerația, ea pleacă. Dar e posibil să nu plece pe direcția dorită de tine. Foarte important. Conduceți cu grijă. Viața are prioritate.